Salut! Eu sunt Aniu și astăzi voi face un tutorial despre cum să faceți un circuit pentru un motoraș care doriți să se învârtă în ambele direcții. Dacă aveți nevoie să se învârtă, să zicem, la un moment dat să se învârtă în stânga și apoi să se învârtă în dreapta, să nu stați să inversați firele, să puneți plusul la plus, minusul la minus și apoi să le inversați, să puneți minus la plus și așa. Dacă doriți să aveți un circuit cu butoane, astăzi vă voi arăta cum. Avem nevoie de un motoraș. Eu voi folosi acest tip de motoraș deoarece e mai puternic. Un buton, switch, eu așa, cel puțin așa îi spun eu, nu știu exact cum se numesc. Sunt butoane care au 3 intrări, după cum vedeți, stați așa. Ok. Să încerc să focalizez cumva imaginea. Ok. Așa. Are 3 intrări. De fapt, este practic o intrare, cea din mijloc, și în părți sunt 2 ieșiri. Funcție de în ce direcție este poziționat butonul, așa va ieși curentul. Curentul practic intră prin mijloc și dacă este poziționat spre stânga, va ieși prin firul din stânga, va ieși curentul. Dacă este spre dreapta, va ieși curentul spre dreapta. Bun, avem nevoie de un buton din acela. Eu îi spun buton switch. Și 2 butoane normale, ca la mouse-urile noi, ca la, nu știu, se găsesc la tot felul de chestii, astfel de butoane. Uitați. 2 butoane din astea. Și eu o să o folosesc ca alimentare, ca sursă de alimentare, voi folosi un cablu USB care l-am conectat la laptop. Ok. Bun. Haideți să începem. În primul rând, butoanele pe care noi le avem, le vom conecta odată între ele. Okay? Și apoi, fiecare dintre cele 2 capete care vor rămâne, mă rog, o să conectăm așa, să zicem, roșu cu roșu, alburile să rămână. O să le conectați o dată între ele așa, ambele butoane vor veni conectate și apoi cele 2 fire care rămân, le veți conecta unul din ele la plusul de la motoraș și unul din ele la minus, adică acesta, să zicem, va veni la plus și acesta la minus, sau invers, cum doriți. Apoi, după ce ați făcut chestia asta, partea care este conectată între ele, în principiu ăsta este plusul, îl veți conecta la plusul de la USB sau de la încărcător sau de la ce aveți voi. Mai întâi vă explic și apoi o să fac și eu. Vă explic pentru că e posibil să nu înțelegeți atunci când o să fac chestia asta. Așa. Plusul, cum am spus, o să-l conectați la plusul de la alimentare. Astea 2 vor fi conectate la motoraș. Apoi, plusul de la switch-ul nostru va fi conectat la minusul de la încărcător sau de la USB sau de la ce vreți voi să folosiți. Iar cele 2 ieșiri de plus, în cazul nostru va fi minus, deoarece vor fi conectate la minus. Cele 2 minusuri care ies din switch vor fi conectate la cele 2 plusuri de la butoanele noastre, care, bineînțeles, după cum v-am spus, vor fi conectate la motoraș. Sper că nu v-am complicat, sper că nu v-am amețit de cap. Eu o să mă apuc să fac chestia asta, după care o să vă arăt cum vine și cum funcționează.
Haideți să poziționez. Îmi cer scuze, s-a închis camera, deoarece am apăsat un buton greșit. Așa, o să poziționez telefonul, astfel încât să puteți vedea ce lucrez. Ok. Vom conecta, după cum v-am spus, cele două fire de la butoane între ele, intrările, practic. Ok. Butoanele noastre sunt conectate între ele. Așa. Switch-ul, butonul tip switch, îl vom conecta și pe el, doar că îl vom conecta cu intrarea, care v-am spus, este două fire. Intrarea va fi conectată la minus de la alimentarea noastră, indiferent că este USB sau orice ar fi. Așa. Aceste două fire care sunt conectate între ele le veți conecta la plusul de la USB. Celelalte două le veți conecta la cele două fire de la motoraș. Vom conecta intrarea la plusul de la USB. Ieșirile le conectăm la motoraș. Ok, câte una la fiecare bucată. Așa. Ok. Ok. Și apoi ieșirile de la switch le conectăm de asemenea la motoraș, câte una la fiecare fir de la motoraș. Acolo unde au fost conectate și ieșirile de la butoanele noastre. La fel, câte una la fiecare. Cam asta ar fi. Haideți să vă arăt cum funcționează. Deci, după cum v-am spus, acesta roșu este plusul, acesta negru este minusul. Ok. Minusul intră către switch, este două minusuri, care unul vine la unul din cablurile de la motor, celălalt minus vine la cablul celălalt de la motor. Plusul, de asemenea, intră în cele două butoane pe care noi le avem, care sunt conectate între ele. Ok. De la fiecare buton este plus și se duce de asemenea la câte o intrare din motor. Haideți să vedem dacă funcționează. Dacă apăsăm pe ăsta, nu va face nimic, deoarece switch-ul este selectat pe cealaltă ieșire. Vedeți? Se învârte spre stânga dacă apăsăm pe acel buton. Dacă dăm switch-ul spre această direcție, când apăsați pe același buton, nu se va întâmpla nimic, după cum vedeți. Dacă apăsăm pe celălalt buton, se învârte spre dreapta. Din nou, dacă doriți să schimbați sensul de mers, dați pe switch, schimbați butonul, apăsați pe el, se va învârti din nou spre stânga. Sper că v-a plăcut acest video. Eu sunt Anio și vă aștept cu un nou tutorial data viitoare.